Salut, prieteni! Eu sunt Cosmin și astăzi am să vă prezint top 10 goluri Liga 1 România 2017. Să începem! Oh, frumos gol! Oh, ce trecere! Chiar îmi place de acest jucător. Eu sunt stelist, fan Steaua, dar îmi place acțiunea acestui jucător. Rivaldinho. Oh. Denis Alibec. Omul acesta știe să facă minuni cu mine. Nu mai zic de Budescu. Oh, frumos. A plasat-o exact unde trebuie. Intelin. Superb. Ce voleu. Wow. Ce-a fost aia, frate? Mamă. Danisto. Cât de frumos a plasat-o acolo. Exact unde trebuia să fie acea minge. Ovidiu Popescu. Da, Ovidiu Popescu, cum îi zicea Becali atunci. Pe timpul Lampard de România. Oh. Mă. Da, oameni buni, acesta a fost videoul. Eu postez în fiecare zi pe canalul de azi și sper să am mai multe subscriberi. Deoarece am nevoie de voi pentru a mă susține în tot ce fac. Și tot ce fac pentru voi o fac. Nu contează că acum, la moment dat, am 14 abonați și vă mulțumesc celor 14 abonați ai mei.